Salut prieteni, sunt Bogdan și astăzi o să jucăm Minecraft Pocket Edition și dacă vă întrebați de ce mie mi se vede altfel pe aici, am o textură și îmi place prea mult, deci nu o să o dau jos. Am creat deja o lume și nu e prea ceea ce îmi doream eu, vreau să fie puțin mai lin câmpie. Dar partea bună este că aici avem o oaie și mai e una și acolo și putem să ne facem un pat. O să vă pun numele texture pack-ului în descriere. Nu vă pun linkul ca să vi-l donați, că nu știu cum să editez ca să-l pun acolo. Dar vă pun numele, instalați o textură și vedeți voi. Și calul ăla remix sau e de la mare. Când o să crească, poate o să-l luăm să fie calul nostru. Și mai îmi trebuie încă o oaie ca să mai am o lână pentru un pat. Bă, da, cam puțin copaci pe aici, doar aici cred că îmi fac casa și pădurea să fie mai încolo. Lăsați-mi în comentarii ce vreți să mai fac, ce jocuri vreți să mai filmez și eu. Mereu dacă jucați Minecraft pe telefon sau calculator, nu contează, trebuie să vă faceți doar un târnăcop de lemn, atâta. Și după aia luați piatră și vă faceți sabie, lopată, ce vreți. Că dacă faceți direct sabie de lemn, lopată de lemn și de asta vă irosiți lemnul degeaba. Cred că am destul.
Am ceva ce îmi lipsește. Ia, topor. Și acum să căutăm un loc bun pentru... Deja este aici un loc. Sau să nu mai știu pe ce idee astea am pus. Și nu știu unde să fac ușa. Dar mi-am și ales un loc, am prost unde să fac asta. Nivelez aici și aici o să fac ușa după ce nivelez în partea asta. Am săpat prea în jos. Pun pauză la video și revin când termin, că nu vreau să vă plictisesc. Și lumea au revenit și sunt atacat de niște zombalăi. Și nici nu mai am viață.
Am doar 6 inimi și trebuie să și mănânc ca să nu cresc viața. Pun torțe aici doar ca să nu se spawneze mobi în casă sau lângă. Și după ce termin casa o să le iau și le pun pe pereți. Dar cam atâta pentru episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dați like, abonați-vă și ne vedem data viitoare. Pa!